Servus dragilor! Mă bucur să ne reîntâlnim și dacă sunteți noi aici pe canal, bine ați venit! Până acum vreo 5 ani de zile eu nu am fost deloc în Delta Dunării și era așa o chestie foarte faină undeva departe și nu am ajuns să o vizitez. Dar în ultimii ani am fost de 4 ori în Delta Dunării și am întocmit un top 10 cu sfaturi și cu locații ce ai de făcut în Delta Dunării. Și dacă vă face plăcere, vă invit să le urmăriți. Pentru cei care nu mă cunoașteți, sunt Mihai și îmi place să împărtășesc cu voi din călătorile și din experiențele mele. În cele 4 călătorii ale mele în Delta Dunării am avut cumva 3,5 experiențe și o să vă explic de ce. Am fost la Gura Portiței, am fost cu o agenție care oferea pachet complet, all inclusiv, transferuri, cazare și masă. Am fost pe urmă la un resort, la Egreta, lângă Murirghiol, în partea de sud a Deltei și am fost din nou cu aceeași agenție cu Descoperă Delta Dunării în partea de nord a Deltei. Și am sintetizat un pic excursiile și ceea ce consider eu că este util să știi când mergi în Delta Dunării. Topul ăsta 10 pe care vi-l prezint este un top personal, dar să trecem la treabă. Pe locul numărul 10 este transferul în Delta Dunării. Tu ajungi cu mașina undeva unde trebuie să o parchezi și să ajungi la locația unde vrei să mergi în Delta Dunării. Dacă mergi la Gura Portiței, lași mașina la Jurislovca și te transferă ei acolo dacă vrei cu barcă rapidă sau cu a lor cea mai lentă. Dacă mergi la Mila 23, de exemplu, cu care am fost noi la Descoperă Delta Dunării, au inclus transferul, nu mai ai niciun stres, au parcare, te preiau și te duc. Sau dacă mergi undeva la un resort, noi am fost la Egreta, lângă Murirghiol, dar dacă vrei să mergi în alt resort, la Green Village sau alte resorturi, sau vorbești cu ei să-ți ofere transferul, care este contra cost și trebuie să întrebi din timp ce înseamnă dus-întors, sau ei o chestie de linie. Sunt și acolo vase de linie care te duc la Sulina sau la Sfântul Gheorghe și vezi un pic care este programul lor din portul Tulcea. Face mult mai mult, dar este mult mai ieftin. Numărul 9 din top este cazarea în sine. Unde vei sta în Delta Dunării? Și aici este în funcție de buzunarul fiecăruia. Poți să mergi de la nivel cu cort. Este interzis acum să dormi pe canale în Delta pentru că cei care gestionează Delta Dunării s-au pus la punct și cumva dau amenzi dacă mergi pe acolo. După care poți să mergi și să-ți iei o cazare undeva la localnici sau să mergi într-un resort cu de toate, dar din punctul meu de vedere nu reprezintă esența Deltei Dunării. Și am fost cu agenția, cu Descoperă Delta Dunării la Mila 23 și am stat la localnici și acolo afli tot felul de povești. De seara stau cu tine oamenii și îți poveste, dacă îți face plăcere, și mănânci bucate preparate de ei acolo și te simți foarte bine fiind în mijlocul oamenilor care trăiesc acolo de multă vreme. După ce am prezentat cum poți să ajungi și unde vei sta, vreau să intru în lista de călătorii pe care poți să le faci când ajungi deja și te cazezi în Delta Dunării. Și să le luăm un pic așa. Numărul 8 din listă este Sunset, călătorie la Sfințit. Nu este inclusă niciun pachet, dar noi mergând cu agenție și având mai multe persoane în grup, am negociat și am primit și pachetul de Sunset, de Asfințit, în all inclusivul lor. Foarte frumos să auzi liniștea adevărată și să vezi cum se sfârșește ziua, cumva din punctul de vedere la capătul lumii. Numărul 7 din listă și tot excursia este excursia de răsărit. Dacă nu știați, sunt două tipuri de oameni. Early bird, deci păsări de dimineață foarte devreme, care la 5 dimineața sunt foarte active și au programul pe umeri de dimineață. Și sunt persoane care se cheamă night owl, bufnițe de noapte. Deci dimineața nu-i scoli din pat, dar noaptea nu poți să-i culci. Numărul 6 din top este excursia de la Letea. Am fost și data trecută și anul ăsta la Letea cu excursie inclusă în prețul celor de la agenție. Ne-am dus pe canale foarte frumos, pe lacuri și am ajuns la Letea.
acolo am fost preluați cu o mașină și ne-am dus și am intrat în pădurea de la Letea unde am văzut caii. Este o pădure, de ce este ea o raritate? Este o pădure naturală crescută pe sol marin. Poftim, e fundul mării, aici, da? S-a retras marea, a rămas nisip sărat și a crescut pădurea. După care am fost și am văzut dunele de nisip din pădurea Letea. Am mâncat și acolo tradițional, la tanti Mărioara sau tanti Lenuța. Prima dată când am fost, acum câțiva ani, era o chestie foarte personală, venea doamna, povestea cu noi, ne explica, ne zâmbea, au avut timp de noi. De data asta a fost o chestie extrem de comercială, foarte multă lume, nu mai a avut timp decât să țipe la noi, dar mâncarea a fost bună, una peste alta, și ne-am bucurat de un prânz tradițional. Numărul 5 în top este excursia de la Sulina. Sulina merită să o vizitez din punct de vedere al ce reprezenta ea în trecut, deci când navigația se făcea pe Dunăre și totul pornea de la Sulina. Merită să mergi, să vezi farul, să te plimbi un pic pe faleză. Dar este foarte frumos și la Sulina să mergi să faci o baie pe plajă unde se varsă Dunărea în Marea Neagră. Numărul 4 din top este excursie pe lacuri și pe canale. Am mers cu bărcuța mai mică și am încăput pe niște canale extrem de mici, chiar la un moment dat am trecut pe sub niște stufi. Încă o chestie de adăugat aici, mergând cu agenție ne-am avut și ghid. E acum undeva la 5-6 ani de zile de-abia se mai întâmplă treaba asta, să înghețe, să fie înghețat 2 luni de zile. Bine, dar și când îngheată inclusiv brațul Sulin. Numărul 3 din top este excursia la Pelișor. Pelișorul este o plajă sălbatică, nu este nimic amenajat. S-a încercat în trecut o chestie acolo, dar s-a abandonat proiectul. Mergi cu șalupa până aproape de ieșirea în mare. Numărul 2 din top este programul artistic care ne l-a oferit cei de la Mila 23. Am fost de 2 ori la Mila 23, am stat la localnici de 2 ori și de fiecare dată am avut parte de program artistic. Pe meleagurile dobrogene. Strămoșii noștri ne-au transmis din generație în generație muzica, dansul, portul, credința de rit vechi, pe care noi o păstrăm și o ducem mai departe.
Foarte frumos ce reușesc doamnele de acolo, ca și port, ca și tradiție, ca și cântec și tot ce este. Și inclusiv copiii sunt pregătiți pentru ce urmează ca și perpetuarea, să zicem așa, a tradiției. Numărul din top, așa cum am spus, este un top propriu, este Sfântul Gheorghe și cu plaja de la Sfântul Gheorghe. Am mers tot așa destul de mult cu barca, ne-a luat mult timp pe canal pe Sfântul Gheorghe, nu prea aveți multe lucruri, dar am ajuns la Sfântul Gheorghe, am coborât în port și de acolo ne-am transferat pe cont propriu pe plajă. Este o plajă foarte frumoasă, din punctul meu de vedere, cea mai frumoasă plajă din România. Iar mâncarea din portul Sfântul Gheorghe pentru mine a fost deosebită. Deci se făceau mâncare la cazane, la ceaune, la ce era pe acolo, ciorbe, supe și am mâncat minunat. Poți să te cazezi și la Sfântul Gheorghe cu toate tipurile, la localnic, la cort, la resort, fără nicio problemă. Ne-am făcut doar excursie de o zi. Dragii mei, ăsta a fost top 10 întocmit de mine legat de Delta Dunării. Delta Dunării ocupă un loc sus de tot în sufletul meu în ceea ce privește România. Dacă cumva am omis vreo locație și voi aveți alte chestii care v-au plăcut foarte mult acolo, lăsați un comentariu și scrieți ce v-a plăcut sau ce nu v-a plăcut sau dacă din topul meu ceva merită ajustat. Dacă v-a plăcut, dați un like, dați un share cu prietenii voștri, poate vor să vadă și ei Delta Dunării. Și nu uitați să vă abonați că urmează și alte postări faine și să nu le ratați. O zi minunată și Doamne ajută-vă! Ceau! Pa!